Bună lume, bine v-am găsit la o prezentare, mai bine zis. La o prezentare la hack-ul care vi l-am dat. După cum vedeți, arată la fel ca Minecraft. Tot la fel ca Minecraft. Dar dacă intrăm aici, nu, mă scuzați, nu intru pe mapa aceasta. Nu intru pe mapa aceasta, că asta e mapa de filmat. Și nu vreau să mă stric. Creez una nouă, îi pun nume hack sau atât, doane. Dăm pe survival. Deci, vedeți, este pe survival. O creiem. După cum vedeți, e normal. Nu am nici lag prea mare. Am sus aici o de-asta, o hartă. Văd tot. Dar vedeți că avem un M aici. Dacă dăm pe acest M, putem lua orice din creativ. La fel. Chestul nostru original. O hartă. Puteți da nume. Da. Un fel de spawn point. Aprins în poză o vacă. Priviți. Vaca asta priviți. Puteți vedea cât damage poate lua ceva. Cât damage dați cu ceva. Și aici e toată treaba. Aici putem seta mai multe chestii. Putem face dimineață. Priviți. Dimineața. Pot să dau kill. Setări, nu știu ce n-am. În orice caz, astea sunt mai multe setări. Priviți și dumneavoastră când o să intrați. Aici avem mob și mai multe chestii. Uitați, apăsați doar pe el. Mamă, dar sunt pe survival. După cum vedeți, da? Exit. Zbiară vecinul pe afară, nu vă îngrijorați, nu mă bate nimeni. Și avem aici lavă mișcătoare, lavă nemișcătoare, mai multe chestii. Înțelegeți? Nu pot să mă exprim foarte bine. Vorbesc foarte repede. Să nu mai mor, nu știu. Priviți! Da, nu uitați să dați un like. Nu uitați să dați un like dacă mai vreți un hack. Un mod, un hack. Mă rog. Și cu aceste chestii. Uitați, pot să-mi iau orice din creativ. Deci se termină. Pot să-mi dau hell, nu știu ce asta. Viață, da? Pot să-mi dau viață. Pot să setez niște chestii. Viața, da? Mă duc la un schelet să tragă mine, să vedem. Vane spune aici că să tace din gură și nu mă supără. Taci! Normal că știu engleză, nu strica video, Vali. Și dau un taci, Vali. După cum vedeți, îmi ia foarte greu din viața mea, totuși mi-ia. Asta, să vedeți. De ce mi-a lăsat în pace? În orice caz. Da, și cea mai tare chestie. Dați un like dacă vreți să vă arăt. Chiar acum. Avem aici. Chiar aici. Dăm. Știți și dumneavoastră. Nu, da.
această chestie nu e doar un mod. Poate lua foc chestii de la ea. Deci, vedeți, lua foc. Și cam atât, lume, cu această chestie. Dacă mai vreți, lăsați un like și abonați-vă. Bye bye.